Județul Mehedin se dezvoltă din ce în ce mai mult, de la activități culturale, investiții în educație și sănătate, până la reabilitarea infrastructurii rutiere. Acum, județul Mehedin se mândrește cu un nou tronson de drum reabilitat. Județul Mehedinț înflorește pe zi ce trece, dovadă fiind chiar tronsonul de drum nou reabilitat, Marga Malovăț. Tot ce era odată plin de gropi, de nivelări, praf și noroi, s-a transformat într-un drum la standarde europene. Acum, toți cei ce se află în zonă și merg pe drumul Malovăț-Marga se bucură de marcaje și indicatoare rutiere, lipsa acestora fiind o mare problemă în trecut pentru șoferi, mai ales pe timpul nopții. Tronsonul de drum Malovăț-Marga, ce face legătura între municipiul Drobeta-Turnul Severin și nordul județului Mehedinți, arată extraordinar, iar praful, gropile și denivelările sunt acum doar o amintire. Toți cei ce tranzitează această zonă se pot bucura acum de marcaje și indicatoare rutiere și de asemenea de un drum fără denivelări. Modernizarea acestui drum județean va avea cu siguranță o contribuție semnificativă la dezvoltarea turismului nordul județului nostru. Astfel putem bifa încă o promisiune respectată de președintele Consiliului Județean Mehedinți, susținerea dezvoltării turismului nostru prin îmbunătățirea infrastructurii rutiere, fiind una din prioritățile acestuia, de când a preluat conducerea județului. Acest proiect a fost inițiat de către președintele Consiliului Județean Mehedinți, Aladin Georgescu. Fără dăruirea și dorința de care a dat dovadă de-a lungul anilor, cu siguranță nu ar fi putut aduce Mehedințiul pe harta județelor dezvoltate. Pentru Aladin Georgescu, nimic nu pare să fie imposibil de realizat când vine vorba despre județul nostru. Acesta a atras nenumărate investiții menite să schimbe fața Mehedințiului. Proiectul de asfaltare Malovăț-Marga este un proiect de suflet al președintelui Consiliului Județean Mehedinți, Aladin Georgescu, acesta dorindu-și să dezvolte cât mai mult infrastructura rutieră pentru a fi accesibil tuturor românilor și nu numai, să viziteze peisajele de vis ale județului Mehedinți. Tronsonul Malovăț-Marga este de departe cel mai important drum către zona de nord a Mehedințiului. Drumul face legătura municipiului Drobeta-Turnul Severin cu localitățile Balta, Isverna, Ponoarele și chiar Baia de Aramă și traversează comunele Malovăț, Bâlvănești și Godeanu, locuitorii din aceste zone fiind beneficiari direcți a investiției. În cadrul investiției, pe lângă asfaltarea celor aproximativ 21 de kilometri, s-au realizat stații de autobuz, aproape 600 accese la proprietăți, podețe, rigole carosabile și de acostament și s-a montat parapet metalic pe o lungime de aproape 5 km. Odată cu realizarea acestui proiect, se mai poate nota încă o promisiune dusă la bun sfârșit a președintelui Consiliului Județean Mehedinți, Aladin Georgescu. Desigur, investițiile nu se opresc aici. Urmează să se termine lucrările și pe tronsonul de drum județean Marga Cireșu.